Certificatul verde obligatoriu la locul de muncă ar putea deveni realitate în scurt timp, iar condițiile în care acesta să fie aplicat sunt încă dezbătute. Liberalii au propus ca angajații neimunizați, dar testați gratuit pe banii statului și confirmați pozitiv, să-și plătească singur spitalizarea. Pentru început, angajații nevaccinați anticovid de la stat sau privat vor primi teste rapide gratuite o lună și jumătate. Apoi își vor plăti singuri testarea dacă nu se imunizează. Bineînțeles, dezbaterile continuă, iar o nouă sugestie a Partidului Național Liberal creează controverse. Aceștia au propus ca angajații găsiți pozitivi la testele antigen acoperite de stat să-și plătească singur tratamentul și spitalizarea, așa cum se întâmplă de pildă în Singapore. Nu e un lucru firesc, e o greșeală mare a PNL-ului dacă au propus chestia asta, datorită faptului că noi toți suntem plătitori de taxe, noi toți ne plătim contribuția CASE-ul la casele de asigurări și de ce să facem discriminare? Asta e chiar discriminare, dacă e un abuz, nu o discriminare. Un abuz mare grosolan. Alexandru Rafila, reprezentantul PSD în Comisia de Sănătate a Camerei Deputaților, a anunțat că socialdemocrații nu sunt de acord cu propunerea PNL ca românii nevaccinați, care s-au testat pe banii statului, să-și plătească singuri spitalizarea dacă ajung să se interneze cu COVID. Acest lucru ar face ca oamenii să nu mai meargă la spital. Nu sunt de acord. Omul care muncește, statul ar trebui să măcar atâta să faciliteze, să avem gratuit. De asemenea, angajații care nu vor respecta legea vor fi sancționați cu până la 50.000 de lei sau suspendați. Legea certificatului verde prevede și că angajatorii care primesc oamenii la muncă fără testare, vaccin sau trecerea prin boală în ultimele 6 luni să fie amendați cu până la 100.000 de lei.